cine sau ce limbă vorbești. Asta e sănătă România. Nu contează cine sau ce limbă vorbești. Asta e sănătă România. Ai cu moldoveană, cu ardelene, tu ești ană, haide să țigană. Și cu organă, cu moldoveană, cu ardelene, da, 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 da. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem maghiari români, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem maghiari români, iali, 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 da. Thank you.